Bună, eu sunt Mara și astăzi o să filmez un slime, un crunchy slime mai bine. Și înainte să visionați acest minunat videoclip, nu uitați să dați like, share și subscribe. Vă mulțumesc! O să revin imediat. Ok, acum o să-mi vedeți doar mâinile. Veți avea nevoie de glicerină boraxată, aracet, ceva în care să amestecați, ceva în care să puneți, așa, cu care să amestecați, culoare, eu am ales negru, paie și o foarfecă, doar că nu mai arăt. Ok, pentru început trebuie să punem aracetul în bol sau în cutie în care o aveți. Eu o să-l pun și o să revin. Ok, am pus tot tubul l-am pus. Și este aici, nu vă pot arăta. Iar acum trebuie să amestecăm doar aracetul. Ok? Iar acum va trebui să punem niște... Nu, acum trebuie să amestecăm un pic. Ok, eu am amestecat destul. Iar acum luăm paiele și le tăiem foarte micuțe. Eu o să revin după ce le-am tăiat pe toate. Ok, eu am pus toate paiele, le-am tăiat foarte micuțe, uitați-le. Stai, o să întorc camera și să vă arăt. Ok, acum să vă arăt. Ok, și acum o să revin. Gata. Am făcut, i-am pus, da? Vi l-am arătat. Ok, acum avem aici aracetul în care au sărit două paie, dar nu-i nimic, o să amestecăm așa. Ok. Acum o să punem culoarea. Ok. Acum punem culoarea. Eu îl pun negru, îl fac negru, slime-ul. Și o să revin când am terminat de amestecat toată culoarea cu aracetul.